Salutare! Numele meu este Andrei și bine ați venit pe canalul meu de YouTube care poartă numele de Kalash Garaj. După cum bine observați, este primul video în limba română de pe canalul meu de YouTube. De ceva timp mă gândesc cum aș putea să fac un intro pentru acest canal. Avusem acum vreo 2 luni de zile, cred că, ideea de a deschide acest canal. Eram cu niște prieteni la un grătar și la un moment dat am spus: bă, fraților, haideți să vedem cum putem să facem, să prezentăm și noi povestea oamenilor pasionați de rable, așa cum este ea, fără floricele, fără popcorn, și să prezentăm lucrurile așa cum sunt. După cum bine știți, cam tot ce este foarte bine prezentat se vinde, dar hai să prezentăm și povestea reală. Așa că o să mă urc în rabla mea albă, o să merg tocmai în partea cealaltă a orașului, la un alt garaj, la garajul unde au prieteni ai mei, și o să vă spun povestea acelui garaj și povestea oamenilor. Ce Amar? Andrei, ce faci? La ce lucrezi, omule? Salut! Salut! Ce faci? Filmezi? Da, filmez. V-am luat pe nepregătite. Salut! Spune-ne ceva despre tine. Deci tu ești Marc? Salut! De cât timp ne cunoaște Marc? Cred că ne cunoaștem de vreo, nu știu, 10 ani. Din 2012-2013, cam așa, nu? Cam așa. Spune-ne în mare la ce lucrezi acum. Uite, acum lucrez la Skoda mea, Skoda 120L, din 79. De data asta o să încercăm să o restaurăm cât mai bine. Mergem pe piese originale, pe cinturini de data asta. Spune-ne, înainte de mașina asta, câte mașini ai avut vechi? Câte rable, să zic așa? Am mai avut încă 3 Skode. Asta e a 4-a. Ce să zic, suntem în toiul restaurării, dacă am făcut partea de inginerie, acum le ocupăm de gânduit, izolație și sperăm la anul să o subțin. Ce mai pot să zic? Hai, facem un tur la mașină, să ne spui așa în mare care au fost problemele majore pe care le-ai avut la mașină la început? Problemele de caroserie? Da. Au avut mici probleme de caroserie, având în vedere vechimea lor. Se mai pot vedea anumite zone unde s-a lucrat, de aici un pic. Pe la podea, în zonele unde am grunduit, s-a lucrat, s-a sudat, s-au mai schimbat anumite elemente pe aici, s-a lucrat în portbagaj. Da, aici și destul de bine. Deci să înțelegem că tu de profesie ești mecanic, nu? Nu sunt mecanic. Sunt mecanic doar pentru mine, pentru mașinile mele. Deci o pasiune la fel ca și la ceilalți, să înțelegem, nu? Da. Spune-ne, te rog frumos, cu ce te ocupi? Mă ocup cu folii auto, montez folii solare pe geamuri, colantări. Tu ești sibian? Nu sunt sibian, stau în Sibiu de vreo 6 ani. M-am mutat aici și ne facem treaba aici. Marc, spune-mi și mie, te rog, cine mi-a pus plafonul și luneta și parvizul la mașină? Eu. Tu mi-ai pus, nu?
Bine, mersi, numai asta am să știu. Salut, suntem cu Alex. Tocmai l-am prins pe Alex în curte. Ce făceați, Alex, mai exact, dacă pot să întreb? Făceam niște amenajări pe la garaj. Acum că se schimbă sezonul, mai punem un scoc, mai sudăm ceva, mai... Pregătiri pentru garaj, în general. Spune-ne, te rog, în urmă cu 4 ani, ce era mai exact aici sau ce se afla aici, în locul ăsta în care stăm noi în momentul de față? În acest loc era doar căsuța din spate, care de fapt era un cântar industrial pentru camioane, într-o fostă întreprindere CAP. Noi în decembrie 2014, chiar pe această perioadă, am turnat plata și noi am început să construim acest prim garaj. Deci, practic, tot ce se vede aici în imagine este un garaj construit de către voi. Da, în totalitate de noi și prietenii. Deci, practic, un fel de comunitate sau un fel de grup de pasionați de mașini vechi. Într-adevăr, este o comunitate, nu neapărat de mașini vechi, este o comunitate care se bazează pe prietenie și pe oameni. Și, practic, cu ajutorul lor ați reușit să ridicați tot garajul ăsta. Și scopul garajului a fost, dacă pot să întreb, un loc în care... Perpetuarea fenomenului auto Am înțeles. și întrajutorarea între noi. Are o denumire garajul? Se numește Classic Garage Sibiu, odată în 2014, după cum am zis. Nu este un business, este mai mult o dorință și o pasiune. Ne poți prezenta și mașinile care sunt aici, deci mașinile astea mă gândesc că sunt recondiționate. Înainte să ne prezinți, spune-ne și nouă câte mașini ai avut până acum, dacă poți să-i numeri așa în mare, mă refer strict la mașini vechi, și care sunt mașinile tale care le dețin la ora actuală sau dacă ai un proiect pe rol. Nu știu să zic exact numărul mașinilor care l-am deținut, pot să zic că am început undeva pe la 20 de ani cu un Audi 100 din 80 în 2 uși. Știu că l-am văzut foarte mult timp la tine în fața blocului, dacă nu mă știu. Da, l-am pus cât de cât pe picioare, ulterior mi-am luat altă mașină, am renunțat la el, lucru de care îmi pare foarte rău pentru că nu găsesc un model asemănător. Nu știu câte mașini am avut, destul de multe, bineînțeles vechi și cele mai multe proporții de 99% Volkswagen, bruscuțe respectiv bus. În momentul de față am un Volkswagen bruscuțe 68, proiect. Care e mașina asta de aici, nu? Da, proiect început, finalizat în totalitate în acest garaj. Mai am un Volkswagen Transporter din 89, un T3 care este acum lucru. Și diverse. Bine, acum mai am un Volkswagen bruscuță din 67, care urmează după terminarea proiectului. E cea din curte sau da, cea galbenă? Și mașina din spate, dacă ne poți spune, nu este mașina ta, nu? Este mașina lui... A piesă un Oscondel, fondator al garajului. Care este practic o Skoda Rapid din 1986. O să-l prindem și pe Andrei la interviu imediat. Mergem până la Buz. Deci aici e Marc, în camera alăturată cu proiectul lui, cu Skoda 120. Poftă mare, Marc. Vremea e extraordinar de frumoasă. Proiectul ce va urma? Deci ăsta nu e un flip, nu? Nu, sper să fac un California look în el. Hai să vedem și Teo. Teo, când l-ai cumpărat? În acest an, în august, Da? am început proiectul undeva prin septembrie. Totul a început de la schimbarea radiatorului, am ajuns să fac tot, dar este o bază foarte bună. Și vorbeai de comunitate, că sunt mulți prieteni sau pasionați care împărtășesc aceeași pasiune cu tine. Andrei știu că e unul dintre ei care e foarte bun pe partea mecanică. Și nu numai pe partea mecanică, dar practic știu că și pe mine m-a ajutat cu foarte multe chestii, puțină lume știe de el. El practic e din București, a venit la Sibiu de ceva timp. Și practic el e baza pentru noi, să zic așa, în orice dilemă mecanică, indiferent că e Skoda, că e broască sau așa mai departe. Exact. Da. Și aici e motorul, să înțeleg. Motorul, Cutia, deci totul e făcut bucăți. Da. La pe dedesubt totul este făcut, vopsit. De desubt e făcut? Da. Mă rog, din păcate nu cred că se vede pe camera mea super profi. Partea asta de garaj e practic partea de proiecte. Partea mai nouă și partea de proiecte și mai ales montajul final.
Am În înțeles. momentul de față nu, dar cam așa. Aici, pe perete, Toate... câteva dintre mașinile ce le-am avut de-a lungul timpului, nu e actualizat, să-i este mai de finalizat. Acolo e mai de murdărire, aici Da, e și mai de... de finalizat. Foarte tare ați făcut. Salut, Andrei! Salut, Andrei. Spune-ne și nouă, te rog frumos, la ce lucrezi. Instalăm un compresor. Dacă Aer comprimat aici la garaj. montați afară, nu? Ca să faci mai mult spațiu în garaj. Să fie mai mult spațiu aici, să nu fie confort în cauza grăjirii, da? Să răcească, bine. Le poți spune, te rog, cu ce te ocupi? Care e profesia ta? Inginer. Inginer. Deci de-aia, practic, ai apelat la soluția asta tehnică, să zic așa. Bineînțeles, am aprofundat subiectul. Spune-ne și nouă, te rog, noi ne cunoaștem de ceva timp, de prin 2000, când ai adus Rapidul. Da, 2006, 2005. Deci, practic, Rapidul tău roșu din garaj Da. este mașina ta pe care ai din 2000... 2005. Nu, din 2005, nu aveai cum, că eu am prima Skoda din 2008, deci 2010, cam așa. Păi nu, 2000... Da? Cred că da, 2010, cam ceva de genul ăsta. Da, nu. Și spune, te rog, câte Skoda ai avut sau câte mașini vechi ai avut până acum, așa în mare? Una dintre ele știm că este S100, argintiu, pe care l-am mai văzut. Nu, pe S100 cred că a fost Grecia sau ceva din asta. Și asta vreau să zic, n-am apucat să zic lui Alex, dar aici e practic cea mai ciudată combinație posibilă, deci n-ar mai trebui să existe ură în lume absolut deloc după ce s-a întâmplat treaba asta. Practic garajul ăsta a fost ridicat în mare parte dintr-un pasionat de Skode și un pasionat de broaște, nu? Da, așa s-a întâmplat. Pare că astfel așa au vrut. Înainte să termin, vreau să te mai întreb ceva. Din tot garajul ăsta, spune-ne sincer, cine este cel mai prăjit? Cine are? Alex? Are. Am înțeles. El a fost cu ideea cu toată... De-aia te s-a îngrijit. Nu știu, Alex, tu ai fost cu ideea? Să faci până aude. Să facem audea. Oricum, deci, Nu am fost cu ideea. tu ai fost cu ideea? Am înțeles. Acum povestea e că știi bine că am să fac la tine în garaj. Da, și eu te-am dat afară. Da, foarte tare. Da, conceptul pleacă de la Seba, de la Da. Haller. Prieteni din București, tu nu ești din Sibiu. Practic ai stat foarte mult timp în București și după ai venit la Sibiu. Da, eu m-am mutat în Sibiu acum 6 ani. 6 ani. 6 ani. Și trebuia să-mi potolesc asta undeva. Și practic aici, garajul ăsta, ca și idee, e un loc în care toți pasionații sau prietenii poate să vină să lucreze, să-și facă ceva la mașină. Exact. Ați avut foarte multe experiențe neplăcută cu alte persoane care s-au apucat de proiecte și nu au terminat niciodată și v-au încurcat mai mult. Asta e o problemă cu proiectele și oamenii care cred că pot să ducă niște proiecte la capăt, dar nu reușesc să-și facă un plan. Da? Dar, eu știu, o reparație mică, ceva, durează o zi, două, se poate face. Se poate face. Da, cam asta e ideea. Ca să clarificăm, n-am vrut eu să te țin afară, n-ai vrut tu să intri înăuntru pentru că n-ai vrut să te rețin din treabă, nu? Păi da. Timpul e scurt și trebuie să terminați cât mai repede. Da, mai așteaptă copiii acasă. Da, Nu știu ce. suntem în decembrie, corect? Da. La mijlocul lunii decembrie, destul de frig, îți vreo 2 grade, 1 grad afară, cam așa. Da, e bine, au fost și eu. Ești obișnuit. Da. Nu vine, Andrei. L-am descoperit pe pantaloni. Da, super, mersi. Da. Ne vedem în primăvară cu o serie de videouri de pe canal on board, da? Bine, mersi, Andrei.